Din cauza incidenței cumulate a cazurilor în ultimele 14 zile, care este mai mare de 6 la 1000 de locuitori, Comitetul Județean pentru Situații de Urgență a stabilit noi restricții pentru comuna Todirești. Astfel, este interzisă organizarea și desfășurarea activității în cadrul cinematografelor, instituțiilor de spectacole sau concerte. Este interzisă organizarea și desfășurarea spectacolelor de tip drive-in și este interzisă organizarea și desfășurarea în aer liber a spectacolelor, concertelor, festivalurilor publice și private sau a altor evenimente culturale. Totodată se interzic activitățile recreative și sportive desfășurate în aer liber și organizarea de evenimente private. Se interzice circulația persoanelor în afara locuinței sau gospodăriei în zilele de vineri, sâmbătă și duminică, în intervalul orar 20-5, excepție făcând cazurile care au un motiv întemeiat. Cu toate acestea, măsurile instituite nu se aplică persoanelor care sunt vaccinate împotriva virusului și pentru care au trecut 10 zile de la finalizarea schemei complete de vaccinare și care fac dovada îndeplinirii acestei condiții. Măsurile nu se aplică persoanelor fizice provenite din state ale căror autorități nu emit certificate digitale ale Uniunii Europene privind COVID-19 sau documente compatibile cu aceste certificate vaccinate împotriva virusului SARS-CoV-2 și pentru care au trecut 10 zile de la finalizarea schemei complete de vaccinare și care fac dovada împlinirii acestei condiții prin documente pe suport hârtie sau în format electronic. De asemenea, este interzisă activitatea în baruri, cluburi și discoteci. Operatorii economici sunt obligați să își organizeze și să își desfășoare activitatea în zilele de vineri, sâmbătă și duminică, în intervalul orar 5-18. Farmaciile, benzinăriile, operatorii economici cu activitatea de livrare la domiciliu și operatorii economici din domeniul transportului rutier de persoane sau mărfuri își pot desfășura activitatea în regim normal. Se suspendă activitatea operatorilor economici desfășurată în spații închise în domeniul sălilor de sport sau fitness. Este interzisă activitatea cu publicul a operatorilor economici licențiați în domeniul jocurilor de noroc și a celor care desfășoară activități de administrare a piscinelor interioare.